Și astăzi vă voi arăta cum să vă instalați Minecraft. Și voi vă întrebați, cum să mă joc Minecraft așa de pe computer, să-l învingi pe Ender Dragonul? Și așa că azi vă știți. Dați aici. Dar voi nu dați, că mă tem că browsurile voastre o să fie mai deschise. Stați. Ceva mă încurcă. Și dați pe Internet Explorer. Eu și browser. Așa, scrieți acest program Launcher. Dați pe Enter și dați pe... Stați. Mai bine, uitați cum faceți. Nu ca mine, dar intrați pe YouTube. Așa. Acum când se va încărca YouTube, cred că cunoașteți videoul. Como Bixar. Nu știu, e ciudat limba asta, dar mie tot mi-a părut așa. Como Bixar, Keynet, Launcher. Keynet Launcher. Como Bixar. Dați pe asta și luați link-ul în descriere. Vedeți? Eu sunt șmecher aici. Dați pe asta, pe link-ul ăsta în descriere. Dați pe asta. Dați pe download. Dați pe download. Vedeți? O să vă apară pe undeva pe aici. Iaca, vedeți? Dar vouă după ce o să vă apară aici ceva cu Keynet. Uite. Și o să-l puneți așa, dar la mine nu merge că eu am deja 2 Minecraft-uri. Uite, îl vedeți? S-a creat Minecraft. Așa că îl șterg. Eu îl voi șterge, dar eu am aici un Lox. Da, vedeți? Uitați-l și uite-l și găsiți pe Keynet Launcher. Îl aveți. Și vă place acest video și ne întâlnim, la revedere! Și ar trebui să vă băgați numele și să dați pe play și gata, o să vă puteți juca ca mine. Și ne întâlnim pentru viitorul video și pa, pa, oameni buni!